Vrei? Hai, sus! Așa, hai! Hai, o secțiune acum, hai, că gata, ajunge! Băi, jos în picioare, hai! Haide! Joroflexiuni, hai! Păi stai acolo, față, așa, hai! Hai, mă, unde ești? Hai, joroflexiuni! Putură picioarele, hai, gata, joroflexiuni, hai! Gata, Păi hai, gata! Gata, mami, hai, fă genuflexiune acum. Pe urmă faci și abdomene, hai! Haide! Mâinile drepte. Hai, dă-te mai încolo, hai! Haide! Hai, Cristi! Păi hai, uite așa, 1, hai, și tu! Hai, și lasă, haide-te, dar mă vezi pe mine tu, hai! Haide! Hai, mă, lasă-mă, ce faci, măi, tati? Mai facem antrenament sau mai facem? Mai facem. Păi hai, mâini în față! Păi nu așa! Mâini în față, hai! Bă! Nu mai fac asta, nu mai facem antrenament mai, ia! Bă, da, facem antrenament. Păi hai, pune-te în fața mea acolo, hai, facem antrenament! Păi, eu zic că așa? Hai! Hai, pe spate, hai, pe spate! Pe spate, nu așa! Păi nu așa, mă! Lasă-te pe spate ca lumea, mă. Lasă-te pe spate, că lumea să face antrenament ca lumea! O să mă dume pe așa. Păi nu, încet așa, hai! Hai, lasă-te pe spate, tati! Nu așa, cu o amețește așa! Păi amețești, băi, tata, așa, mă! Ia uite! Asta e o idee genială. Asta e o idee genială. Păi lasă-te pe spate, cu o bătrâște așa! Așa, hai! Păi trage sufletul și pe urmă, hai! Așa, respiră! Așa! Hai, începem!